cea mai scumpă pe pământ, ce trăiești în al meu gând. Cea mai sfântă în viața mea ești doar tu, măicuța mea, când mi-e sufletul rănit. Doamna Vera, aveți un nume atât de frumos, atât de minunat, într-adevăr, semănați în jurul dumneavoastră doar credință și voință. Și noi cu această inimă mare de obicei cătăm cele mai frumoase, mai sincere și mai minunate suflete pentru a le felicita cu ziua de naștere. Și cum să lipsim noi din casa doamnei Vera atunci când ea are atâta lume frumoasă în jur? Așa că, din toată inima, primiți cele mai calde și sincere felicitări cu ziua dumneavoastră de naștere. În primul rând, pentru că sunteți o persoană dulce și frumoasă, aveți aici un tort. Mulțumim frumos! Ca să meargă tortul bine... Mulțumesc! Ce merită femeile astea frumoase să aibă brațele pline cu flori? Așa că din toată inima, doamna Vera, primiți un buchețel micuț de flori. Și acolo mai aveți o sacoșă frumoasă, primiți-o, să o desfaceți după și o să vedeți ce cadouri v-a mai adus din toată inima. Bravo! Și bănuim că știți de la cine vine această surpriză frumoasă. Cum o cheamă? Tatiana. Dar de ce se duce gândul la Tatiana? E departe de mine. Exact. Și o iubesc. Și o ador. Și vreau să fie lângă mine și el. În copii să fie lângă soțul. Tatiana, de acolo de unde este, a scris câteva rânduri pentru scumpa și frumoasa ei mamă. Dragă mamă, astăzi este o zi specială. O zi specială pentru tine, iar tu ești atât de specială pentru noi. E ziua ta, mă mică dragă. Din păcate, nu pot să fiu lângă tine și să-ți dăruiesc acest buchet de crizanteme. Așa că m-am gândit să-ți fac o surpriză, prin care să-ți dărui măcar o parte din inima mea. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce faci pentru mine. Fără tine, nu aș fi putut să ajung acolo unde sunt astăzi. De la tine am luat curajul, bărbăția și mândria și sunt mândră de mine și de familia mea. Vreau să știi că te iubesc tare, tare mult, chiar dacă nu ți-am arătat uneori. Poate de multe ori te-am supărat și te-am făcut să suferi, eu te rog să mă ierți, mămica mea. Tu ești o mamă specială și modernă, cum nimeni în lumea aceasta nu mai are. Mi-ai fost aproape atunci când mi-a fost greu. Mamă, măicuță, măicuță dragă, te iubesc nespus de mult și să-ți dea Domnul multă, multă sănătate și sper că de grabă ne vom revedea acasă. Cu drag și dor, fiica ta, Tatiana, din Israel. Mulțumesc și o iubesc, le iubesc pe toți, iubesc, absolut. Și care mă înconjoară, pe toți iubesc. Și le spun multă sănătate care au venit la ziua mea la 63 de ani, le spun multă, multă sănătate și îi mulțumesc lui sora mea, Natasha, lui sora mea, Olea, nepoței, Seriujică, nepotul, Tatiana, Tatiana e departe, Nădiușă, lui Vasile, lui Taniușă, lui Doinița, doresc tot sănătate la toți care mă înconjoară. Le mulțumesc foarte mult, lui Sebastianu, lui Lucianu, lui Laurențiu. Pe toți, mama sau toți. Bunica îi iubește, da? Da. Scumpa mea, draga mea, mă închin și îți mulțumesc pentru toate câte le-ai făcut. Pentru toate câte le-ai încurajat, m-ai susținut. Să fii sănătoasă. Mulțumesc. Eu te iubesc și te prețuiesc mult, mult, mult. Mulțumesc. Mulțumesc, mulțumesc. Și m-am așteptat așa, nici nu m-am gândit la așa ceva. Ca inima astăzi ei, inima ei să fie alături de dumneavoastră. Cum adică, dacă ea nu poate să vină? Asta e o surpriză foarte, pentru mine rămâne amintire, toată viața rămâne. Sincer vă spun, Doamne, ce putere are fata asta de după hotare? Nu știu.
Dumnezeu să o împlinișească, să le pățească de tot cele rele. Eu am intrat în epidemia pierdării. O aștept, măcar la barc, cu epidemia asta nu mai poate sarma la mine. Taniușa? Alo? Taniușa, îți mulțumesc frumos, mi-ai făcut un cadou, m-ai făcut splâng. Deci nu m-am așteptat la tine, sincer îți spun. Eu sunt bucuris și sănătoasă. S-a făcut surpriza? Uf, mi-a plăcut, dar ea că îmi place și de tine și cu noi aici la masă. Tu mi-ai spus că ai și cu noi la masă, uite ce surpriză mi-ai spus, mi-ai făcut tu azi. Bravo, și sănătoasă. Eu n-am cuvinte, eu n-am, nici nu știu cum să-ți mulțumesc așa. Mă închin pe la următate, mă închin. Îți mulțumesc frumos, Taniușa, îți mulțumesc. Poftim și tu cu noi acasă, la masă. Ești de parte de noi, ești. Să-ți trăiască mama, să-ți trăiască toată familia asta frumoasă care tu ai în jurul tău. Ți-a dat Dumnezeu o mamă ca un aur, de care tu te vei bucura cel puțin o viață întreagă. Mama, nu știu cum să-ți mulțumesc, scumpă mamă. Iartă-mă de am greșit, sfântă mamă. Te iubesc la nesfârșit, dulce mamă. Te iubesc la nesfârșit, dulce mamă.